Bună, sunt Claudiu. În urma videoclipului care l-am făcut ieri, am primit foarte multe mesaje cu vise, vedenii, cu privire la răpirea bisericii. Însă n-am cum să le citesc pe toate și doar câteva din ele o să vă citesc. Probabil o să fac două videoclipuri mai scurte. Știți că Dumnezeu vorbește și ziua de astăzi, de fapt, unii nu știți, dar Dumnezeu vorbește și ziua de azi, și în vise, în vedenii, în prorocii. Nu oricine spune proroc, iese și proroc, dar sunt și prorocii adevărate, și vise, și vedenii. De fapt, visele sunt o metodă preferată a Domnului ca să vorbească omenirii. De exemplu, cea mai mare veste care a fost dată omenirii că Iisus Hristos se va naște a fost dată la Fecioara Maria printr-un vis și la Iosif. Acum am să vă citesc câteva vise, cred că vă va încuraja. Spune cu Dumnezeu, cercetați-o și luați ce e bun. Asta vă încurajez și eu, să cercetați tot și să luați ce este bun. Apropo, mi-a trimis mai înainte cineva un mesaj pe Facebook și mi-a spus: frate Claudiu, mie Domnul mi-a spus că va veni în anul 2023. Nu zic că va fi așa. Nu știm ziua și ceasul, dar anul îl vom putea ști cumva. Și eu cred că da. Acum nu știu dacă va fi 2023, v-am spus că eu cred că până în 2030 vine Domnul și am să vă citesc și un vis cu privire la ceea ce eu v-am zis. Ați spus ceva pe YouTube, spune o persoană, în legătură cu venirea Domnului și răpirea bisericii. Nu știu când va fi răpirea bisericii, înainte de necazul cel mare sau după, dar cred cu insistență că Domnul va veni înainte de anul 2030. Și am avut și un vis că aproape de anul 2030 Domnul va veni și mi-a arătat că nu vom depăși anul 2030. Acum eu sper să nu dureze chiar până în 2030. Visul a fost scurt, parcă eram undeva, dar se vedea că totul era în întuneric, o beznă, o nesiguranță. Este greu să explic. Am avut acum o săptămână în urmă acest vis și cred că Domnul va veni înainte de anul 2030. Valentin Bozgan pe YouTube a lăsat un comentariu. Am să vă citesc comentariul lui. Am avut și eu un vis un pic mai de mult, cred că în 2013, și se făcea că eu și soția și cu fiul meu eram într-o clădire unde erau multe magazine. Îmi aduc aminte că coboram pe scări și vedeam vânzătoarele care erau la casă, dar pe rafturi nu aveau vânzătoarele ce să vândă. Interesant detaliu. Și cum coboram pe scări, am ajuns afară și dintr-o dată s-a făcut un cerc mare pe cer și s-a adunat norii pe lângă cercul acela. Afară erau mulți oameni care priveau spre cer și se așteptau să fie răpiți. Haleluia, Maranata! Și am știut imediat că va fi răpirea. M-am uitat împrejur să văd unde este fiul meu și am fost puțin panicat pentru că nu l-am văzut și m-am întrebat: unde este fiul meu? Este răpirea și el nu este aici cu mine. Deci s-a întrebat fratele acesta, Valentin. Răpirea va fi foarte curând. Dacă ați observat în mărturia mea, am scris că vânzătoarele nu aveau ce să vândă. Asta înseamnă că va fi o criză mondială care deja a început. E adevărat și în scurt timp va fi răpirea. Și asta e adevărat. Nu știu când va fi, dar nu va dura mult. Adevărat. Va fi foamete pe pământ. Exact așa cum scrie și în Scriptură. Da? Pentru că spune cum Dumnezeu că vor fi molime, va fi foamete. Fie ca în ziua aceea când răpirea va fi, să fim găsiți fără vină în fața mielului, Domnul să fie cu noi toți. Fără vină nu vom putea fi găsiți decât dacă îl primim pe Iisus Hristos ca Domn și Mântuitor în viața noastră, să avem o relație personală cu El și El ne va întări ca la venirea Lui să fim găsiți fără vină, fără pată și în pace. Acum vă spun un vis de la o persoană care se cheamă pe YouTube, binecuvântează mai departe, 504. Ultimul vis l-am avut în luna septembrie, când pe cerul întunecat al nopții a apărut un deget imens și scria cu lumina stelelor următorul mesaj: Beware, I'm coming soon, repent, no time left. Adică treziți-vă sau aveți grijă sau ca și avertizare, vin curând, pocăiți-vă, nu mai este timp sau timpul este scurt. Iar literele dispăreau repede deoarece erau scrise cu lumină. Știam că nu mai am timp nici să traversez strada, să plec în drumul meu și nici să mă întorc acasă să-mi iau geaca. Am întrebat pe Domnul și mi-a spus să nu mă întorc, ci să merg înainte în drumul meu. Trebuia să plec la o pășune să văd doi cai, ceea ce s-a și întâmplat.
Domnul să fie călăuză pentru toată lumea. Nu vă panicați, ci stați în rugăciune. Păi cum să ne panicăm? Știm că vine Domnul foarte curând. Din contră, ne bucurăm, frate, care binecuvintezi. De o săptămână încoace tot aud urechile mele Iisus spunând, eu sunt calea, adevărul și viața. Și eu de multe ori, sau multe dimineți, mă trezesc cu cântări despre venirea Domnului în minte și le fredonez așa în mintea mea și după aia nu îmi dau seama ce cânt. Vă rog mult, frați și surori, cei care sunteți încă în căutarea adevărului, Iisus însuși ne răspunde, eu sunt calea, adevărul și viața și nimeni n-ajunge la Tatăl decât prin mine. Slăvi să fie numele lui Iisus. De la o altă persoană de pe YouTube, nu pot să citez numele pentru că are litere rusești, și el spune, dacă ne uităm la cuvântul Domnului Smochinoa, înverzit în anul 1948, 14 mai, psalmul 90 cu versetul 10, spune că viețile noastre sunt de 70 până la 80 de ani, adică atâta este generație. Luca 21 cu 32 spune că nu va trece neamul acesta până când nu se vor întâmpla toate aceste lucruri. Apoi spune, cred că răpirea va fi la sfârșitul anului acesta, ori începutul anului viitor 2021. Da, Doamne, să fie așa. Ori la jumătatea necazului cel mare. 80 de ani se împlinesc în 14 mai 2028. Cred că răpirea este foarte aproape. Doamne, ajută-ne să fim pregătiți. Amin. Maranata. Altă persoană de pe YouTube cu numele de Romanica spune COVID este cea mai mare înșelăciune în care cred oamenii și creștinii, din păcate. Dacă plecăm cu ideea asta că există deja am pierdut, ne îndreptăm spre dictatură mondială și instaurarea lui Anticrist. Nu există COVID, există gripa care a transformat-o ei în ceva periculos. Câtă înșelăciune! Deci gripa asta care ei au transformat-o în ceva periculos se numește COVID. Să nu fim acum absurzi să spunem că nu există virus. Există, pentru că spune cuvântul Dumnezeu, Matei 24 și Luca 21, vor fi molime. Această gripă sau virus este ca un fel de molimă. Că a fost creat, asta e altă situație. Dar nu ne putem îndoi de existența lui. Dar ce sunt 100% sigur, a fost creat fără dar și poate. Cu ce scop? Știm foarte bine. Scena anticristului este pregătită. Cătălin Sima spune, cred și eu că unii visează răpirea la câte postări sunt pe net. Este doar începutul durerilor, spune el. Se vor scula mulți proroci mincinoși și vor înșela pe mulți. Visele sunt din trei surse, de la Dumnezeu, de la cel rău și din mulțimea gândurilor. Mulțumim, Cătălin, că ne-ai spus acest lucru și eu acum vorbesc despre vise de la Dumnezeu. Nu vorbesc despre celelalte două tipuri despre vise. Eu am făcut acest videoclip ca persoanele care au vise de la Dumnezeu sau cred că sunt de la Dumnezeu să le împărtășească. Și bine ai spus, 30% sau 33,3% din vise sunt de la Dumnezeu. Dar mi se pare foarte comic, mai ales, de exemplu, când o persoană e vindecată, și diavolul face minuni. Când auză prorocie, și diavolul, când o vedere și din mulțimea gândurilor, vis din mulțimea gândurilor. Stai puțin, dar noi totul acum punem pe seama diavolului, visurile, vederile, minunile, eliberările, punem pe seama diavolului. Nu vă gândiți că asta e un fel de hulă. Deci să pui lucrurile lui Dumnezeu pe seama diavolului e un fel de hulă, credeți-mă. Cum pui lucrurile diavolului pe seama lui Dumnezeu, tot așa cei care pun lucrurile Domnului pe seama diavolului sunt ca un fel de hulă în punctul meu de vedere și în punct de vedere a Bibliei. Știți că spune cuvântul Dumnezeu că hoțul nu vine decât să distrugă, să fure, să prăpădească. Asta e personalitatea hoțului, a diavolului. Să fure, să înjunghe, să prăpădească. Nu să vindece sau să elibereze. Ok, că el ameliorează sau mai face, mai copiază pe Duhul Sfânt, asta e altă treabă. Dar hoțul, asta e, să zic așa, caracterul hoțului, a diavolului, să fure, să înjunghe, să prăpădească. Dar când vedeți ceva înjunghiat, prăpădit și furat, este a diavolului, nu este a Domnului. Boala nu e de la Domnul, boala e de la diavolul, pentru că spune cum Dumnezeu. Când vedem o minune, o vindecare, o eliberare, un om schimbat, da, și diavolul face minuni. Doamne, când aud aceste lucruri, pur și simplu mă gândesc,
ce cu oamenii aceștia? Și eu cred că vor răspunde înaintea lui Dumnezeu grav la afirmațiile care le fac ei fără să gândească. O să vă mai citesc două, trei, că deja devine lung acest videoclip. Domnul Iisus, Daniela Hațigan spune, Domnul Iisus, cred cu credință mare, simt în Duhul meu că venirea Domnului va fi în 2023, Maranata. Mi-a mai scris o persoană mai devreme și mi-a spus, Domnul mi-a spus că va veni în 2023. Opriți-vă, nu vorbesc de ziua și ceasul. Vom ști sezonul, vom ști timpul. Amos, Domnul face nimic decât să, nu face nimic fără să descopere taina sa robilor săi proroci. Eu cred că anul vom ști că va fi 2023, nu știu, dar sunt foarte multe confirmări pentru anul 2023. Doamne, dar să fie mai repede! Domnul Iisus, cred cu credință mare, simt în Duhul meu că venirea Domnului va fi în 2023. Cu siguranță venirea Domnului este foarte aproape. Toate semnele ne spun acest lucru. Toate se întâmplă foarte repede pentru că vrăjmașul se grăbește. Știe că mare puțin pe timp. Pentru asta argnește ca un leu și caută pe cine să înghită. Dumnezeu să ne binecuvânteze pe toți cu credința ta în Iisus Hristos. Maranata! Mulțumim pentru mesaj, Daniela Hațigan. O să vă mai citesc unul sau două. Irina Diara, tot pe YouTube, spune Pacea Domnului. În data de 11 august anul acesta 2020 am avut un vis și spre finalul visului am auzit o voce care zicea Domnul se uită să vadă pe cine să ia. Știam că se referă la răpire și că deja a început să se uite. Primul gând când m-am trezit a fost că nu toți pocăiții vor fi răpiți. Cred că vrei să spui altceva, soră Irina sau Irina, vrei să spui că nu toți cei care frecventează un cult sau o biserică pentecostală, baptistă, ortodoxă, indiferent, nu toți cei care frecventează o biserică sau vin la biserică vor fi răpiți, dar pocăiții, toți pocăiții vor fi răpiți. Când vorbesc de pocăință, mă refer la cei care au relații personale cu Hristos, care sunt născuți din nou, care au primit pe Domnul Iisus Hristos în viața lor ca și Mântuitor. Deci să nu facem această confuzie. Și am mai avut un alt vis prin anul 2000-2001, unde mergeam singură pe un drum de țară cu urcușuri și coborușuri și undeva în partea mea dreaptă cerul era înnotat și persoane îmbrăcate în alb zburând în sus și am zis răpirea și în acel moment am început și eu să zbor în sus. Slăvit să fie în numele lui Iisus Hristos. Mulțumesc, Irina, foarte interesant și în același timp încurajator ceea ce ne-ai scris. Alex Gomboș. Shalom, frate Claudiu, Domnul să vă binecuvânteze. Părerea mea este că răpirea este foarte aproape. În Psalmul 102 cu versetele 16, 17, 18, cuvântul ne spune că Domnul va zidi Sionul. Păi Sionul a fost zidit în 1967 când a fost declarat Ierusalimul capitala Israelului și acum în versetul 18 ne spune să se scrie lucrul acesta pentru neamul de oameni în ebraic, acolo este generația Acarun, adică generația finală care va vedea acest aspect. Apoi pilda smochinului în 1948 s-a refăcut Israelul. Domnul Iisus spune că această generație nu va trece. Geneza 6, unde Domnul ne vorbește despre cele 120 de ani, adică 120 de jubilee, adică 6.000 de ani, care se poate calcula și se vor termina în aproximativ anul 2030. Aici sunt multe de discutat, Domnul să te binecuvânteze. Deci, practic, cei 6.000 de ani se termină în 2030. Mileniul trebuie să înceapă la sfârșitul celor 6.000 de ani și începutul a cele 7.000 de ani, adică mileniu, dar dacă scădem 7 ani în cazul cel mare, ar reuși că în 2023. Nu știu, ne dăm cu părerea, nu-i greșit să-ți dai cu părerea, greșit e când spui, așa vorbește Domnul, sigur Domnul va veni atunci, vindeți-vă tot ce aveți, dați la săraș că Domnul vine atunci, sau nu mai faceți nimic. Asta e greșit. Să mustre Domnul astfel de duhuri care fac astfel de dezbinări. Bogdan Man spune, am avut un vis la începutul anilor 2000, peste tot pământul s-a lăsat un fel de ceață, o ceață albă și când s-a ridicat ceața, a fost răpirea bisericii, mireasa lui Hristos. Să fie această ceață, acest virus, pentru că spune
peste tot pământul s-a lăsat o ceață albă, albă. Adică pur și simplu nu mai vezi, nu știm ce se întâmplă, vedem, suntem în aceste vremuri, nu știm ce se întâmplă, care e următorul lucru, ce fac guvernele. Nici ei, de fapt, nu mai știu ce să facă, doar globaliștii știu ce vor să facă. Cred că o să vă mai citesc încă unul, dar trebuie să aleg pentru că am aici unul foarte lung și nu o să vi-l citesc. Da, o să vă mai citesc de la Johan Okievski. Frate Claudiu, nu spun când va veni Domnul, oricând va fi lepădare de credință. Un lucru știu că asta va fi până în 2025 maxim. Dar dacă sunt greșit, atunci îmi cer iertare la frați și surori. Dumnezeu să te binecuvânteze, Johan. Dacă mărturisesc ceva în anul 2001-2003, în mintea mea suna că va începe necazul când eu voi avea 33 de ani și asta s-a întâmplat acum. Am refuzat să cred aceasta și uite că așa se întâmplă. La 33 de ani s-a început răul peste pământ, biserici s-au închis și așa mai departe. Da, este foarte adevărat. 18 minute de videoclip, vă mai citesc unul. Să vedem care să aleg. Mulțumesc pentru întrebare, simt și eu că răpirea este iminentă. Acum aproximativ 3 ani am primit prin glas lăuntric, nu mai este multă vreme. A fost în legătură cu intenția de a face anumită lucrare pentru Domnul, editarea unor traduceri. Citesc mesajul de la Andronic Judic. Dumnezeu să te binecuvânteze. Intuitiv am sentimentul că răpirea poate să aibă loc până în 2030 sau nu cu mult timp după. Este foarte important că a spus această întrebare. A fost un catalizator. Căutarea răspunsului m-a scos din abordarea mult mai pasivă a subiectului și a dus la o efervescență lăuntrică căutarea voii lui Dumnezeu. Cred că măcar parțial vom fi aici în vremea persecuțiilor, pentru că n-ar mai fi persecuții dacă n-ar avea pe cine să persecute. Soră Judith, în ziua de azi sunt o mulțime de persecuții. În China, în Coreea, în India, în Africa, în Somalia sunt o mulțime de persecuții. Cum au fost persecuții anul acesta și anul trecut, n-au fost niciodată și persecuțiile cresc în intensitate extraordinară. Deci nu neapărat să vină persecuțiile peste întreg pământul, pentru că aceasta va face anticristul. El zice că s-a dat puterea fiarei ca să omoare pe toți cei care nu vor primi semnul fiarei, dar aceasta va fi în timpul necazul cel mare. Cred că măcar parțial vom fi aici în vremea persecuțiilor. Da. Pentru că n-ar mai fi persecuții dacă n-ar avea pe cine să persecute. E ușor să pui pe timp, să spui pe timp de pace că ești gata să mori pentru Hristos. E foarte interesant ceea ce spuneți, că e ușor să spui pe timp de pace că ești gata să mori pentru Hristos. Asta spun și eu la unul altul. Tu spui că ești gata să mori pentru Hristos și nu vezi că la această gripă tu nu ieși din casă, nu mai poți de frică. Îmi spune soția că acum am fost duminica la biserică și lângă era o soră. Deci când a văzut-o pe soția mea că s-a pus lângă ea, știți ce a făcut? S-a și dus în față atât de urât, s-a uitat la ea și a început și să comenteze cum își permite să vină ea dacă o infectează. Păi stai, tu ce credință mai ai, soră? În cine crezi? Dacă noi nu avem această nădejde și nu avem protecția Domnului peste noi, nu spune Marcu 16 cu 16, chiar dacă vom bea ceva de moarte, nu ne va bătăva, îs puțin supărat, vă spun foarte sincer, pe atitudinea acestei surori, să zic așa. Pentru că foarte mult spun, cum zice și sora Judith, sunt gata să mor pentru Hristos, dar în pandemia asta le e frică să iasă din casă. Nu s-ar duce să se apropie de un frate la mai mult de 2 metri. Nu, stai acolo, că dacă mă îmbolnăvești, tu ești o ciumă pentru mine, dispar din fața ochilor mei. Nu vreau să... Ok, nu zic eu că să nu avem înțelepciune. Nu mă înțelegeți greșit. Acum eu vă spun foarte sincer, nu pot să zic că m-am ferit. Nu m-am ferit. Dacă a trebuit să-l iau, am avut simptome foarte ușoare și eu și familia mea, pentru că, în primul rând, cred în vindecarea divină, cred în protecția Domnului. Și dacă mă numesc și copil al Dumnezeu și am frică în mine, atunci e o mare problemă. Eu vă spun așa doar ca avertizare. Spune cum Dumnezeu că afară sunt fricoșii. Fricoșii. Apoi mincinoșii.
Pe mie, dacă mi este frică și spun că eu mă încred în Dumnezeu, sunt un mincinos. Ești un mincinos dacă tu spui că te încrezi într-un Dumnezeu atotputernic și crezi în minuni și crezi într-un Dumnezeu care te protejează și în protecția sângelui și totuși tu ai frică, minți. Iertați-mă că sunt un pic mai dur, dar ăsta este adevărul. Spune cum Dumnezeu, când veți vedea aceste lucruri, ridicați-vă privirea spre cer. Pavel spune în Tesaloniceni că izbăvirea voastră este aproape. Deci ce trebuie să facem noi în aceste vremuri? Să ne ridicăm privirea spre cer, să spunem, izbăvirea noastră este aproape. Vă binecuvânt în numele Lui Iisus Hristos și mă rog ca la venirea Lui să ne dea putere, Iisus, să putem sta în picioare înaintea Lui și să scăpăm de toate aceste lucruri care vor veni peste întreg pământul și la venirea Lui, cum am mai zis, să fim găsiți fără vină, fără pată și în pace. Vă binecuvânt în numele Iisus Hristos și așteptați cu drag și cu bucurie fericita voastră nădejde. Shalom!